Dragilor, nu iau lecții de pian, ci vă pregătesc pentru un podcast foarte mișto din lumea muzicală, cu niște derivate foarte interesante. O să avem o soprană invitată aici, o soprană care e altfel decât sopranele la care vă așteptați voi și o să intrăm într-o poveste plină de aventură împreună cu... Stați aproape și o să vedeți. Salutare, dragilor, la un nou cuib de cuci, de data asta într-un mediu foarte domestic, pe de o parte și pe de altă parte artistic. De ce artistic? Pentru că am venit acasă la Diana Țugui, care e o prietenă veche de-a mea. Diana este soprană, cu o carieră foarte, foarte lungă și cu niște experiențe din astea disruptive, aș zice eu, raportat la profesia ei principală, și o să ascultăm povestea Dianei, care cred eu că o să fie captivantă. Servus, Diana, bine că m-ai primit la tine aici. Bine ai venit în cuibul meu de cuc. Mulțumesc, chiar o să fim într-un cuib de cuci, așa, și la propriu și la figurat. Ne-a poziționat așa cu pianina în spatele tău. Da, chiar dacă nu cânt la pian, nu sunt o pianistă, nu mă pot despărți, este partenera mea de viață. Emoțională și profesională. Da, că tot ce învăț am nevoie de pian. Da, pentru mine asta e o lume complet nouă și sunt convins că și pentru oamenii care ajung să ne asculte. Și te avertizez că s-ar putea să dau și cu niște întrebări din astea care să-ți se pară ciudate, dar cred că e normal să ne expunem în felul ăsta, pentru că, până la urmă, intersectăm două lumi care mai mult sau mai puțin au de-a face în realitate între ele. Și cred că puțină lume are cultura muzicală necesară ca să aibă o conversație calificată cu tine. Așa că îți cer iertare dinainte dacă o să dau cu bota în baltă. Poți oricând să tai. Promit că nu tai, nu tăiem nimic. Cine e Diana Țugui? Eu știu cine e, dar poate că sună interesant să îți faci tu așa un soi de intro. Cine este? O persoană pasionată de orice face și în special de muzică, pentru că muzica m-a urmărit de la 5 ani. De la 5 ani? Asta mi se pare interesant, ne întoarcem aici. Persoană pasionată de muzică, pe care muzica n-a dezamăgit-o niciodată. Și cine mai este Diana Țugui? Este o persoană care dă mai departe și căreia îi place să dea mai departe, pentru că de vreo câțiva ani am început să predau. Educație, da. Și îmi face mare plăcere, este a doua pasiune după cântat și mai nou văd că satisfacțiile atunci când o studentă are niște reușite sunt mult mai mari decât cu totul altă natură decât satisfacțiile tale da, personale. Da. Interesant. Dezvoltăm aici. Și nu știu cine mai sunt. Sunt o persoană veselă care îi place să fie înconjurată de prieteni. Și aș mai completa o picanterie, pentru că am zis aici că ești o persoană care un pic disrupe profilul standard, zice eu, de soprană. Ești o motociclistă. Sunt. Și ne întoarcem și aici. Sunt. Am avut șansa să stau lângă fostul meu soț, Marcel. Da. De la care am învățat foarte multe lucruri și care, știi, înainte să-l cunosc pe Marcel, a sta pe motocicletă era așa un vis, era mai degrabă o utopie pentru mine și după ce l-am întâlnit, Marcel mi-a dat foarte mult curaj și în spatele lui am învățat foarte multe lucruri. Foarte repede m-am urcat pe scooter și după aceea și mai repede pe motocicletă și Marcel a știut să-mi întindă limitele la maxim, dar... Și să-ți accelereze evoluția. Da. Și m-a dus pe niște drumuri pe care nici măcar cu gândul nu m-aș mai duce astăzi, dar pentru că era el acolo, aveam foarte mare curaj. S-ai depășit fricile, da? Da, dar aș putea să spun că mi-am depășit fricile. Mi-am depășit fricile pentru că era el acolo. Astăzi nu m-aș duce. Și dacă, să zic, am merge într-un grup, ar trebui să am mare încredere
în cineva de acolo, da, prin cei din grup, că să mai merg pe drumurile pe care am mers cu Marcel. Dar el a fost un profesor bun pentru mine. Confirm, asta ne întoarcem aici la motocicletă. Dar hai să ne ducem acolo unde cred că stă originea profesiei, pasiunii astea tale de cântat și eu sunt curios cum ajunge un copil să apuce drumul ăsta. Adică ție cum s-a întâmplat? Că ziceam mai devreme că la 5 ani. Cum începi la 5 ani? Cum se întâmplă chestiile astea? Mama mea asculta romanțe. Și ne și cânta prin casă, așa cum știa ea. Da. Mama mea a ascultat, venea dintr-o familie de țărani, s-a născut la țară și a fost atrasă dintotdeauna de alt gen muzical. Nu asculta muzică populară sau asculta operetă. Wow! Și îmi povestea că erau la țară și mergeau la cules de porumb și avea un tranzistor pe care și-l lega la brâu și asculta... Tranzistor însă, pentru cei care sunt tineri și nu știu, aparatele alea de radio vechi, da? Da, portabil. Da, portabil, exact. Așa, și asculta operetă. În timp ce lucra la câmp. Da, în timp ce culegea porumb. Da. Și după aceea, mai târziu, a ascultat. Și după ce ne-am născut noi, tot asta auzeam în casă, muzică, romanțe și operetă. M-a dus la operă, că eram foarte mică, poate în clasa 1-a, 2-a. 6-7 ani? Da, cam așa. Și mi-aduc aminte ce am văzut. Am văzut Trubadurul. Și mai târziu, cu o parte din... Declanșatorul, da. Mai târziu, cu o parte din distribuția pe care am văzut-o atunci, am cântat pe scenă. Hai, serios? Da, cu unul dintre ei care era Asta da poveste. Da, era baritonul, care era, cred că la început de carieră atunci. M-am reîntâlnit, lucrează la operă în Timișoara și am cântat împreună, am făcut Liliacul mai târziu și și a fost interesant că m-am îndrăgostit de el, aveam 6-7 ani și era așa un bărbat frumos, cu părul creț și vocea aia și cu voce de bariton și da. Și sora mea a dormit lângă mine, că a luat-o și pe Ai văzut? Deci două copile care pentru una spectacolul a însemnat mult și pentru cealaltă un somn bun. Da, sora mea era oricum mai mică. Sora mea, chiar dacă n-a făcut muzică, este un mare susținător al meu și acum are un băiețel, un nepot, și ia lecții de pian și, lui cam place matematica, nu prea-i place pianul și noi ne dorim să învețe totuși un instrument și îl plătim să învețe. Da? Câți ani are? 11 ani. 11 ani. Și a început să aibă, a început să aibă nevoie de bani pentru mici proiecte și am făcut un pact cu el că dacă învață o piesă, primește niște dolari. Dar tu n-ai avut nevoie de dolari, sau n-ai avut nevoie să fii plătită, nu? Niciodată. Cum a început la tine? Păi asta mă apucasem să spun, maică mi-a cântat prin casă și eu băgam la cap cântecelele, le exersam la ondulator, pentru că aveam nevoie de un microfon. Ok, ce e la ondulator? Ondulator de păr. Da. Ok. Semăna cu un microfon. Ok, deci tu aveai... Aveam veleități de mică. Da, ok. Așa, și la un moment, și mă duceam la grădiniță și le cântam colegilor și la un moment dat educatoarea știa acest lucru despre mine și când mai pleca din clasă mă lăsa șefa clasei, iar eu, ca să țin liniște, le cântam colegilor și la un moment dat, pe lângă clasă, a trecut profesorul de muzică al liceului. Erai la grădiniță? Eram la grădiniță. Wow. Aveam 5 ani, 4 ani jumate, ceva. A trecut profesorul de muzică, m-a auzit. Mama era profesoară de croitorie chiar acolo, pentru că era și o zonă, nu știu cum să zic, o parte a liceului pedagogic care făcea și, care era și școală profesională cumva, se făcea înainte. Și a vorbit cu învățătoarea i-a spus că mama lucrează acolo, a mers, a întrebat-o și m-a luat cumva sub aripa lui. Pe vremea aceea erau concursurile de șoimii patriei. Da, mă. Da.
Dar Și- asta era pe vremea comunismului, clar. Da. Da. Și Am prins și da, comunismul. da. Și în ce fel ai interacționat pe urmă? În ce formă, cum să spun eu, Păi, educațională? Adică ai mers la cor sau la ce? La ce? nu m-a luat în cor. M-a luat să mă pregătească ca și solist. Așa un soi de Și 1 la 1, mergeam, da? da, și mergeam, lucram, învățam niște piese cu el. Țin minte că avea o pianină identică cu asta, cred că era altă firmă. Da. Și el cânta la pian și mă învăța cântece. Și mergeam și la concursuri, fiind liceul pedagogic avea un cor de liceu și eu eram solista. Nu pot să cred, da? Da. La câți anișori erai deja? 5 ani. La 5 ani erai deja solista? Da. Mi-aduc aminte că prima mea intrare, și poate nu știu dacă probabil una dintre primele intrări, mi-aduc foarte clar aminte că eram îmbrăcată în costumul de șoimii patriei, nu, cu fustiță albastră și bluzică portocalie. Și Cu șepuța aia stupidă, scuză. Da. Cred că n-aveam. Era setting-ul ăla ridicol. Da. Ok. Și mă anunțau să intru în scenă, dar mi-e foarte clară amintirea asta. Aveam 5-6 ani maxim. Aha. Și aveam ștrampi, nu? Da, că așa se purta, cu ștrampi albi. Aveam ștrampi albi care, mă rog, pe vremea aia nu ținea foarte bine elasticul și trebuia să intru în scenă și îmi cădeau ștrampii de pe mine. Și ai memoria asta, da? Da, mi-aduc foarte clar aminte. A venit profesorul, m-a luat în brațe, m-a pus pe un cub mare alb, că să ajung la microfon, poate că microfonul nu mergea în jos, habar n-am, nu știu, sau poate că eram prea mică. Și el mergea undeva în spate, ne acompania la acordeon și aveam corul liceului și m-am dus, mi-am luat fustița, mi-am pus-o așa, mi-am prins-o cu gâtul, mi-am ridicat fustița, eram pe scenă, pe cub, mi-am ridicat ștrampii, nu puteam să încep în regulă, da. Și m-am aranjat, după care am putut să începem liniștiți. Și aveai audiență sau erau doar? Era foarte mare audiență. Întotdeauna sala era plină. Mi-aduc aminte, copil fiind, mi-aduc aminte că era sala plină. Și după aceea mai târziu, pentru că am rămas până în clasa a 6-a acolo și atunci a venit Revoluția. Eram în clasa a 6-a și se făceau mereu spectacol de 8 martie, de 1 martie, de Crăciun, se sărbătorea întotdeauna și era corul care cânta mereu. Și eu eram cu corul. Și la un moment dat cântam, știu că făceam în clasa a 5-a, am început limba germană și aveam o profesoară foarte drăguță care îi plăcea melodia Un copac cu flori. Da. Mi-e foarte cunoscută melodia. Vasile Șeicaru. Da. Și am învățat-o pentru ea și eu cântam și spunea la oră, are așa o voce ca un clopoțel. Și în fiecare sfârșit de trimestru ne dădea câte o poezie în limba germană, să o învățăm pentru începutul următorului trimestru. Și mie întotdeauna îmi dădea cu o muzică sau să pun eu o muzică pe poezia respectivă și numai așa învățam poeziile, cu muzică. Până și în ziua de astăzi, dar dacă puțin, cine spunea? Tu spuneai muzica? Da, făceam, cum îi zice, un cover, cu alte cuvinte, cu niște cuvinte în germană. O provocare foarte complexă asta, știi? Nu știu, eram copil, a 4-a, 5-a. Nu știu, ca și temă de creativitate, știi? Să ai o poezie într-o limbă care nu e limba ta și să pui... Și pe care nu înțelegeam foarte bine. Și peste să pui o piesă, un cover și să improvizezi. Adică cred că ai... Mai ții minte Racheta albă? Racheta albastră, na. Pe aia am pus, că se cânta, că era noi în anul 2000. Era șlagăr. Vom mai fi copii, nu? Pe aia am pus niște versuri în germană. Dar, de exemplu, dacă mă pui să învăț o poezie, nu pot să o învăț. Dacă îmi pui poezia cu muzică, acel cover deasupra, o învăț o citesc de 2 ori, o cânt de 2 ori și am învățat-o. Incredibil. Da. Bun, și de acolo a pornit. Și pe urmă? După aceea a venit Revoluția,
Profesorul de muzică, Iulius Popescu îl chema, a sfătuit-o pe maică mea că, între timp am luat ore de vioară. M-a dat mama la vioară pentru că îi plăcea vioara, dar așa e în general cu părinții, când nu reușesc reușesc ei să facă ceva. Niște vise neîmplinite ale lor, cumva, exact. ale noastre, ale lor, da. Mă uit și la sora mea cu nepotul meu. Sora mea și-a dorit să cânte la pian, că aveam pianul în casă, dar nu s-a apucat vreodată, că era greu. Și acum îl împinge pe sărmanul. Și mai dă și șpagă pe de altă parte, da. Apropo de ce zicea mai devreme. Deci maică mea m-a dat la vioară, săracul tata era foarte așa supportive, ne susținea tot ce maică mea venea tot timpul cu idei și tata mai cârcotea el, dar până la urmă se supunea majorității, care era mama. Și deci ăsta era consensul. Maică-ta zicea cum vrea și taică-ta era de acord. Și așa se făcea consensul. Mama a decis că trebuie să fac vioară și asta tot așa, 5-6 ani am început. Și tata, sărmanul, ieșea de la servici, mă lua de acasă cu mașina, mă ducea la școala populară de artă, m-a așteptat 2 ore în mașină, săracul dormea acolo după servici, n-a apucat nici să mănânce, m-a așteptat 2 ore în mașină și după aceea mergeam acasă și asta se întâmpla cam de 2 ori pe săptămână. Și mă duceam eu la vioară, nu-mi plăcea absolut deloc. E așa un instrument frumos, dar când cântă altcineva pe el. M-am chinuit vreo 2 ani jumate. Destul de mult. Da. A fost un lucru bun pentru că mi-a dezvoltat auzul. Dar asta am înțeles mult mai târziu. Atunci am urât instrumentul până într-o bună zi când am decis că nu mai pot și am pus o pernă așa pe jos, am pus arcușul acolo, rezemat și am călcat pe el. Da. Deci ai distrus. Da. Ok, înseamnă că erai supărată. Eram foarte supărată pentru că tot studiam, maică-mea mă punea să studiez, copiii se jucau afară și eram frustrată pentru că nici nu ieșea cum aș fi vrut eu să sune. N-aveam nici răbdare, pentru că la capitolul răbdare nu stau foarte bine. Și o să-ți povestesc cum am aruncat un pupitru peste geam, peste balcon, că m-am enervat. Tot de răbdare, cumva? De răbdare, da. Aruncat de răbdare, da. Și, mă rog, i-am tot explicat că nu-mi place, aveam tot felul de audiții, de clasă și profesoara dată toată pe spate că, vai ce bună este, ce ureche muzicală, dar nu înțelegea nimeni că mie nu-mi plăcea, mie îmi plăcea să cânt. Și până la urmă, ca să înțeleagă toată lumea și să fie intențiile mele să fie clare cu adevărat, i-am luat gâtul. Da. Și acolo s-a terminat marea mea carieră. După aceea, între timp, ai mei mi-au cumpărat un pian și am început cu lecții de pian. Asta era, cred că vreo 2 ani înainte de Revoluție și tot așa mergeam la școala populară de artă, aceeași școală populară, numai că am schimbat sala. Și după care a venit Revoluția, profesorul i-a spus maică-mii să mă dea la liceul de artă și m-am dus acolo. Eu vreau să cânt, de fapt, când am ajuns, a fost mama, a vorbit și i-au spus că nu se poate să iau lecții, să mă înscrie la canto pentru că eram prea mică, orele de canto se făceau de-abia din clasa 9. Și au sugerat un instrument de suflat. Și așa am ajuns la flaut. Mama mea! Deci ai făcut vioară, pian, flaut. Toate astea au avut o contribuție mai mult sau mai puțin importantă la cariera ta viitoare de sopran. Flautul m-a ajutat pentru că să-mi dezvolt capacitatea toracică, nu? Respirația, care e același lucru ca și la cântat. Și m-a ajutat foarte mult, foarte mult. Chiar mi-a plăcut flautul, dar l-am făcut doar 2 ani și un pic, pentru că eu am mers la liceul de artă cu gândul să dau la canto. Și am făcut... m-am mutat la liceul de artă în semestrul 2, trimestrul 2, în clasa 6-a. Și deci am făcut flaut până în clasa 8-a inclusiv, dar după aceea m-am pregătit de la 13 ani. În clasa 8-a m-am pregătit cu o profesoară de fapt nu era profesoară pe vremea aia, o cheamă Nina Sârbu,
sau Zaharescu s-a căsătorit între timp, era solistă la opera din Craiova, pentru că toate lucrurile acestea se întâmplau la Craiova. Poate că era bine de la început, tu fiind din Craiova. Da. Și am mers la ea și am luat lecții cu ea și pentru mine a luat 2 ore, nu mai știu cât se făceau la liceu, a luat 2 ore special pentru mine la liceu ca să pot să continui cu ea. Și când am fost eleva ei, aproape 3 ani de zile, a 9-a și a 10-a, după aceea din clasa 10-a... Asta făceai la școală sau în privat? Nu, la școală. La școală. Da, între timp am dus la liceul de muzică unde făceam flaut. Așa, ore de canto în particular 1 an și după aceea la liceu. Am intrat la liceu, am făcut cei 2 ani, după care Nina ne-a anunțat că ea împreună cu soțul ei care era pianist se vor muta la Timișoara, pentru că deci au prins acolo un contract la operă și era mai bine și brusc a trebuit să aleg între Timișoara și București. Am ales București, era capitală, era și universitate acolo, așa. Dar Nina a fost foarte drăguță, am mers la liceul George Enescu împreună cu ea și am mers și am vorbit cu profesoara de canto de acolo. Și am trecut de la Nina la doamna Șerban, doamna Cornelia Șerban, care mi-a fost așa... De fapt, de la toate am învățat. Înțeleg, dar asta era în perioada liceului? Da. Și cum făceai cu București, liceul? Păi m-am mutat în București. Cu liceu cu tot? Cu tot. Ok. Da. Și la 16 ani am plecat de acasă cu bocceluța. Curajos, așa, foarte iarăși mama, nu eu, mama. Da, mama. Okay. Și tata săracul nu zicea nu, dar adevărul este că atunci când a venit prima dată să mă vadă la operă, pentru că mă mai văzuse, tata mai venea la concert, mai aveam tot felul de concerte cu școala, cu nu știu ce. La filarmonică eram în anul 2, am mers sau anul 1 de facultate, anul 1. M-am dus la filarmonică la Craiova și am spus că eu sunt studentă la București și că sunt craioveancă și aș vrea, dacă se poate, să fac un concert acolo. Și mi-a dat o seară în care nu era orchestră și directorul de atunci și împreună cu o pianistă am făcut un concert de 1 oră și jumătate. A fost o nebunie pentru... aveam 19 ani, să cânt 1 oră și jumătate, arii, lead-uri, muzică românească, a fost o nebunie, am slăbit 3 kg pe scenă. Nu-i nimic, aveam de unde să dau. Da. Da. Să mai mănânce atât să ai voce, să iasă vocea din grăsime. Da, m-am apucat să spun de tatăl meu că a plâns prima dată când m-a văzut și el cârcotea așa, că cumva era îngrijorat, eram fată, aveam 16 ani, stăteam la cămin, era îngrijorat. Își făcea tot felul de drumuri la București, cu tot felul de prieteni, dar știam de ce vine la București să mă vadă și tot timpul îmi lăsa niște bănuți și eu cu tata am avut o relație foarte frumoasă și specială, da. Tata, cumva, ne-am fost 2 surori și acum tata își dorea și el un aliat acolo în casă, că erau numai femei, nu numai fete. Și eu am fost aliatul, eu am fost aliatul lui și știi că pe vremea lui Ceaușescu nu îți duceai mașina la service. Da, tata era un mecanic extraordinar de bun și desfăcea motorul, îl punea pe masa din bucătărie și acolo, regla ce era de reglat exact. Acolo, și eu eram acolo cu el. Și tata m-a învățat să conduc nu știu dacă e bine să spun asta, dar spun asta, că din păcate a murit. Și m-a învățat să conduc în clasa a 4-a, 5-a mă luam în brațe. De fapt nu, mă învățase să schimb vitezele, pentru că era mașină cu schimbător de viteze și mă învățase să schimb vitezele auzind motorul. Nu că turații, că după nu știu ureche, ce. cum ar veni, după ureche, da.
Interesant. Întâi am început să schimb vitezele, după care am început să mă luam în brațe și țineam de volan și țin minte că atunci când am împlinit 14 ani, cadoul lui pentru mine a fost să mă lase cu totul. Wow, să te lasă singură cu mașina. Da, bine, el în dreapta el și în dreapta, da. mergeam pe drumuri de țară, pe câmp, unde nu se putea întâmpla nimic. Chestia asta am făcut-o și eu cu Irina, să știi. Da. Mică, da. Da, dar altfel înveți, cumva. A fost foarte simplu. Când am luat orele de conducere, am făcut câteva ore, pentru că știam tot ce știam. Aveai urechea formată, apropo de Aveam schimbatul urechea vitezei, formată, da. Bun, și în liceu fiind în București, era clar că cariera ta merge în direcția asta. Da. N-ai avut niciodată niciun dubiu, nu? Mai erau dubii. În liceu, profesoara cumva s-a atașat foarte tare de mine, dar și eu de ea și în mod normal noi aveam cam 2 ore pe săptămână, cred, dar mă chema, știa că stau la cămin, știa camera în care stau, venea din când în când venea în control să vadă dacă e curat, dacă era așa foarte, foarte voluntară și categorică și am făcut ce a zis ea, dar mi-a prins foarte bine. În fiecare dimineață, la ora 9 dimineața, orele începeau, uite, nu mai știu, poate că la 8 dimineața mă duceam, la 8 dimineața, da, orele începeau la 9, orele de instrument, eu mă duceam și ea venea special pentru mine și a venit special pentru mine 2 ani, la 8 dimineața și mă trezeam. Înainte de tot și lucra cu mine în fiecare zi câte o oră. Ceea ce, nu știu ce profesor face asta, dar am mers cu ea, am mers la concursuri, am mers la olimpiade, întotdeauna când m-am dus Olimpiade? Ce înseamnă olimpiade? Cum e olimpiada de matematică, de așa. Eu nici nu știam că există olimpiada de muzică. Oh, ce fain era olimpiada. Eram ca scăpați din lesă. Era fain, era foarte fain. Și că mergeam într-un oraș, știu că am fost la Iași, la olimpiadă. Îți amintesc că sponsorul acestui vlog este Remax România, ca parte din cea mai mare rețea de francize imobiliare și agenți imobiliari din lume și totodată cea mai mare din România. Agenții imobiliari Remax sunt specializați și educați să ofere ajutor clienților pentru o tranzacție imobiliară sigură și eficientă. Dacă ești interesat de ideea unei afaceri imobiliare cu Remax în orașul tău, ca agenție imobiliară în franciză sau ca agent independent, dă-ne un semn pe linkul din descriere și ne vedem cu bucurie la o cafea. Iar dacă ești interesat de o tranzacție imobiliară, caută cu încredere un agent Remax pentru bucuria și siguranța unei tranzacții reușite. La Reșița am fost la olimpiadă, după aceea era concursul Darclé, care nu era al Marianei Nicolescu, era concurs pe licee, după care a venit Mariana Nicolescu și a uniformizat cumva sau... Nu, ea a făcut un concurs internațional și da, Mariana a făcut, eu n-am cunoscut-o niciodată, dar pentru că n-am mers la concursul ei, nu știu, s-a întâmplat că la un moment dat s-a suprapus cu Enescu și m-am preferat să mă duc la Enescu. Și da, nu știu cum, n-am ajuns, dar ce a făcut Mariana Nicolescu pentru foarte mulți cântări, foarte mulți tineri din această țară, foarte puțin mari. Da, e foarte fain că până la urmă cred că nu ajunge doar talentul, ci trebuie niște ingrediente din astea, cum ar fi niște lideri, să zicem, care să pună în mișcare talentul. Pe tine cine te-a inspirat, apropo de lider? Dacă ne întoarcem în copilăria ta, ai fi vrut să fii ca și cine? O iubeam pe Maria Callas. Încă o iubesc. Deci nu te-ai intersectat cu ea pe lumea asta? Nu, din păcate nu. A murit un an înainte să mă nasc. Da, pentru mine ea a fost un model și ascultam
ascultam, după aceea Sutherland și, mă rog, mari cântăreți. Era foarte greu atunci să găsesc, trebuia să mă duc se numea discotecă la facultate, era adică ca o unde bibliotecă. Unde se țineau discurile. Da, era bibliotecă, exact, era discotecă, da, și exact ca la bibliotecă. Te duceai, alegeai ce vrei să asculți. Și audiție. Da, și puteam să merg la bibliotecă, luam o partitură, de exemplu, pentru că ascultam cu partitură. Viniluri? Da. Viniluri. Da. Și benzi de magnetofon și ce mai era atunci. După aceea, la un moment dat, au apărut CD-urile. Țin minte că, cred că prin ultimul an de facultate au primit ceva CD-uri. Da. Pentru că încă nu era internetul cu YouTube. Puteai să sari piesele. Exact. Da. Și când ți-ai dat seama că tu ești sau vrei să fii o soprană? Adică când apar? Nu știu. Cred că n-a fost un moment. Da. Pur și simplu așa a trebuit să fie. Am avut la un moment dat gânduri că poate aș putea să fac altceva, pentru că e o meserie foarte grea și e foarte greu să răzbești. Ok, și ce ar fi putut? Care erau alternativele? Să fac alt gen de muzică. La un moment dat aveam niște prieteni prin ceva evergreen-uri. Aveam niște prieteni care mergeau și cântau la Casino Victoria în București. Da. Și se cânta alt gen de muzică și m-am dus, am repetat cu ei, dar după vreo 2 repetiții mi-am dat seama că de fapt eu n-am ce să caut acolo, că nu te cheamă, nu simțeam nicio bucurie, dimpotrivă, simțeam că trădez, mă simțeam ca o trădătoare. Și după 2-3 repetiții le-am zis, n-am ce mânca, că n-aveam ce mânca, de asta m-am dus, dar nu, eu asta trebuie să fac. După aceea m-am dus în corul radio. Ok. Am fost o lună de zile și mă duceam, eram Era serioasă. Celebru radio. Da, încă este. Da, încă este. Și o lună de zile am stat și țin minte că am avut ceva concert, Mozart, cred, și am intrat în spate cu corul, că după o lună de zile, că a fost o perioadă de probă, după aceea trebuiau să mă angajeze, am intrat în spate cu corul și au intrat soliști în față cu dirijorul și atunci am zis, da, eu ce caut aici? Că eu nu trebuie să stau aici, eu acolo în față trebuie să fiu. Și erai pierdut în mulțime, a? Da, nu știu, așa ceva din mine striga, nu e locul tău aici. Și îți jur, Răzvan, nu aveam ce mânca la propriu. Da. Și am zis, nu, eu trebuie să... Mi-am dat, când au vrut să mă angajeze, am zis, știți, eu nu vreau să mă angajez. Și mi-a fost foarte greu, dar de ce n-am rămas acolo? N-am rămas pentru că erau repetiții, aveam și facultatea, mă obosea foarte tare, vocal, și nu mai aveam timp să mai studiez ceea ce vroiam eu să studiez și ceea ce îmi folosea. Și după facultate am terminat destul de rău facultatea. Ce înseamnă rău? Pentru că eram... În termen de note sau ce? Nu, am avut note bune. Pentru că studiam foarte mult și studiam prost, nu știam să studiez. Cântam foarte mult și destul, și repertoriu foarte greu, nepotrivit. Am făcut nodul pe corzi. Asta e o boală, nu e o boală, da, e o afecțiune, da. Exact. Cresc niște excrescențe, niște polipi care cresc pe corzi și nu mai poți să mai cânti. Și viciază. Da, nu mai poți cânta. Tot, da? Da. Și am făcut în anul 4, m-am internat, nu știu ce, cumva s-au resorbit și în anul 5 am făcut din nou. Și nu s-au mai resorbit, a trebuit să fac operație. Am terminat, am făcut în anul 5, că am făcut facultate de 5 ani și după aceea am dat la master, am intrat la master și atunci am făcut a doua oară, a fost operația, am renunțat la master și m-am dus la Craiova pentru că simțeam că trebuie să încep să mă cunosc. Eu aveam mereu profesorii care îmi spuneau e bine așa, nu e bine așa, cumva mă bazam pe profesori și nu știam să mă bazez pe mine, nu știam corpul, nu știam aparatul fonator, nu știam nimic, prea puține lucruri știam despre mine. Și m-am dus la Craiova
Și dus acolo, în opera din Craiova. nu chiar operă, că nu mă lua nimeni, eram proaspăt înțeles. absolventă. M-am dus, am vorbit cu directorul de acolo, mi-a zis, bine, hai să dai audiție. Păi zic, când? A fost așa fain că directorul de acolo, atunci, îmi fusese profesor la școala generală, profesor de teorie, domnul Zanfir. Și el mă mai vedea prin București, pentru că el mai venea și mai preda în București și mă mai vedea. Hai, și îmi zicea, hai la Craiova, hai la Craiova. Nu, domnul Zanfir, eu rămân în București, nu. Și până la urmă, m-am dus la Craiova cu coada între picioare, am crezut atunci. Și m-am dus la el și am zis, domnul Zanfir, am venit la Craiova, dacă se poate să mă ascultați, să dau o audiție, când organizați audiții. Și zice, păi da, te ascult. Zic, spuneți dumneavoastră când? Zice, da, acum. Dar știți că n-am partituri. Păi te aștept jumătate de oră. Am luat un taxi rapid. De fapt, nici n-am luat un taxi, m-am dus cu... era un coleg acolo, la un viitor coleg, da, Sorin Drănicianu, care era solist și care a asistat la discuție și zice, păi hai că te duc eu cu mașina. Așa un tip cât ușa de mare și un bas extraordinar, cu o voce incredibilă, așa ți se ridica părul pe tine. Și zice, hai că te duc eu până acasă și m-a dus el cu mașina să-mi iau partiturile, m-am întors, am făcut 3 vocalize, a fost atunci, era o pauză, aveau repetiție și erau pe scenă și a fost o pauză și zice, hai acum, pianistă, am cântat și zice, da, n-am un post acum pentru tine, dar hai la vară. Și l-am întrebat dacă pot să merg să studiez în teatru. Și a zis, da, nu e nicio problemă. Și la vreo lună de zile, eu mă duceam, studiam în teatru când nu se făceau repetiții, la vreo lună de zile intră Sorin Drănicianu cu un tip, așa scunduț, și îi vorbea în italiană, rupeam așa foarte puțin italiană și spune, uite, ea e fata de care ziceam, era regizor tipul, care făcea... Italian, bănuiesc. Da, italianul, care făcea o premieră chiar în teatru de Văduva Veselă. Și zice, da, am nevoie de tine pentru Valenciennes. Faci? Fac. Directorul ce zice? Că are nevoie. Și când am lucrat o lună de zile, am făcut premiera, îți dai seama, mă duceam voluntar, că nu... Da. Așa, dar după premieră, între timp a murit a murit cineva din operă și s-a eliberat un loc și ți-ai făcut loc, ți-a apărut un loc. Mi-a apărut un loc. Cool. Și cu ocazia acestei Văduve Vesele pe care am făcut-o, făceam Valenciennes, am și dat concursul și practic după ce am făcut 2 spectacole, au fost considerate etapa 1, etapa 2 și m-au și angajat. Și în 2003 se întâmplă asta. M-au angajat și... Ceva vreme. Da, ceva vreme. Și de atunci lucrurile... Vreo 2 ani nu mi-au dat foarte mult să cânt, ceea ce pe mine m-a ajutat foarte mult, vreo 2 ani, da, 1 an și ceva, am putut studia și așa. pentru că ți-ai reparat încă eram corzile. în refacere, descopeream lucruri despre mine. Bine că și astăzi mai descoper. Dar atunci eram așa, eram chiar foarte la început. Și cumva psihic eram liniștită pentru că aveam un loc de muncă. Cântam de 2 ori pe lună, făceam câte un concert, că nu mi-au dat mare lucru, repet. După care, după vreun an jumate, am cam început să mă plictisesc și am venit la Cluj. Asta era în 2005 și am dat la master aici. Da? Da. De ce la Cluj? Pentru că tu fusese și în București, Bucureștiul era de mână. Nu, Bucureștiul îl știam ce profesori sunt și am zis că vreau să cunosc Clujul. Okay. Și am venit în Cluj. Era o școală bună între școli, da? Da. Și acum cred că adică în momentul ăsta, nu pentru că predau la Cluj, dar fără modestie, avem rezultate bune și avem o școală bună aici. Și așa, am venit, am dat la master, am intrat prima. Wow. Și a fost anul în care am primit la Craiova, niște debuturi foarte grele pentru vârsta pe care o aveam 26-27 de ani. Am făcut Lucia di Lammermoor la vreo lună și jumătate după ce am dat aici admitere. Și după aceea, imediat la vreo 2-3 luni, am făcut Traviata, debut de Traviata. La vârsta aia a fost extrem de repede și rapid.
Drept care n-am avut timp să vin la cursurile din Cluj. Pe vremea aceea, Dumnezeu să-l ierte, era domnul Roșu decan, cred, și la un moment dat avea instituise o regulă că dacă nu ai prezență de nu știu cât, te exmatriculează. La master. Da. Eu nu călcasem pe la master, adică am venit, am dat examenul, am mai venit poate o dată și după aceea n-am mai călcat. Și m-am întâlnit cu domnul Roșu, aveam de cântat împreună, că deja eu începusem să cânt foarte mult. Da? Erați deja colegi, Da, și zic, știți, maestre, că nu prea am venit la ore, și așa un tip foarte sobru și zice, da, știu. Și zice, tocmai v-am expediat actele de exmatriculare. Și zic, și nu se mai Serios? poate. Da. Și cumva, deci, ca să înțelegi, eu am terminat facultate de 5 ani, masterul nu-mi folosea. Este ca și când acum este facultatea, licență plus master. Ceea ce am făcut, deci masterul l-am dat la master pentru că mă plictiseam. Ok. Dar nu-mi servea la nimic. Îmi servea că, da, cunoșteam profesori, mai lucram un repertoriu, dar atât. Și l-am întrebat așa, chiar râzând, și zic, nu se mai poate face nimic, și el a râs la mine și a zis, nu se mai poate face nimic. Și am mers prieteni și ne-am făcut spectacolul, și așa s-a încheiat masterul meu. Scurt și da, abrupt. la Cluj. Dar am cochetat, întotdeauna mi-a plăcut Clujul și de când am venit prima dată aici, a fost ceva care m-a atras, habar n-am, nu știu. La am ce? La școala de muzică sau la profesional vorbind? Da, sau... și facultatea, dar și orașul în sine. Și orașul. Și după aceea s-a întâmplat. S-a întâmplat să vin aici. Dar era ceva care a fost ceva care m-a atras în Cluj. Bun, dar pe măsură ce ai început să avansezi cumva în primii pași în carieră, probabil că au apărut și oportunități din astea de turnee sau turnee internaționale, nu? Da. Mai plecam cu opera, da. Cât de importantă sunt astea? Adică mie mi se pare un domeniu interesant al turneelor. Da, sunt versus interesante să pentru cânți că acasă, la publicul tău. Da, din punctul acesta de vedere sunt interesante pentru că schimbi publicul, schimbi sălile, dar cu turneul, când pleci cu o producție, ești cu colegii tăi, e aceeași regie, cumva, da, te ajută și îți creează o, cum să spun... O bulă de confort, să zicem. Da, acest lucru. Dacă pleci pe cont propriu și ești invitat într-un alt teatru... Dar tu ai făcut și asta. Da. Cu regizor nou, colegi noi, atunci ai mult mai multe de învățat. Da. Deci, practic... Îți creezi, într-un turneu faci anduranță. Deci rulezi același și spectacol. E important și asta. În teatre diferite, în medii oarecum diferite. Dar dacă te muți cu totul, cum ai făcut tu, știu că ai fost în Germania, o perioadă lungă de timp. E altceva, e altă experiență, alți colegi, alți regizori, altă mentalitate. Sinceră altă limbă. Da, cumva în domeniul nostru toată lumea vorbește engleză sau italiană și nu. Ajungeți să fiți pe o limbă. Da. Ok. Dar, sinceră să fiu, nu. Ieri vorbeam cu o colegă care tot așa a făcut o carieră, cu Carmen Gurban, care a fost soprana noastră mare și cu care sunt colegă și la facultate și la și la operă, și care a fost foarte mult plecată în străinătate, și am întrebat-o, zic, Carmen, de ce n-ai rămas? Pentru că ea e realmente o mare artistă. De ce n-ai rămas în străinătate? Și mi-a spus că nu i-a plăcut, că nu a rezonat. Și așa sunt și eu. Nu am rezonat cu străinătatea. Cumva nu ești împlinită emoțional. Nu. Eu am nevoie de oameni, am nevoie de limba mea, am nevoie de... Nu știu, de fiecare dată când mă întorceam, dacă stăteam o perioadă mai lungă în străinătate, mă întorceam acasă și îmi venea să mă arunc pe pământ așa și să... Serios? Să miros pământul țării. Nu știu, sunt... Nu știu, eu sunt româncă și mie îmi place aici, mie îmi plac oamenii de aici, îmi place mâncarea de aici, îmi place mentalitatea.
Care au fost experiențele tale mai relevante? Știu că ai fost în Germania de câteva ori, Da. parcă și prin Italia, dacă bine știu eu. A fost frumos, a fost frumos. Ok, dar pentru cineva care visează la asta, să meargă, să presteze în străinătate, poate că nu în domeniul muzicii, probabil că, știu eu, multe profile de carieră pot să aibă genul ăsta de vis, să mă duc să prestez în afară, profesia mea. Eu m-am dus pentru că trebuia să-mi demonstrez că pot. Știi că sunt foarte mulți care spun la un moment dat, care nu reușesc să-și împlinească visele și rămân cu un soi de frustrare. Și normal că ca și student, noi toți visăm să facem mare carieră în străinătate și nu e ușor. Nu e ușor, este... La ce te gândești când zici nu e ușor? Nu e ușor să reușești în partea cealaltă. Adică și dacă reușești... Nu e ușor să fii chemat. Da. 1 și 2 și dacă să și reușești prestezi. după aceea să te și menții. Ok, corect. Pentru că nu e că mergi să faci un spectacol bun. Nu, este foarte greu să faci carieră în străinătate. Și avem o grămadă de români și o grămadă de tineri care sunt plecați de aici din conservatorul din Cluj, din Academie. Și e greu, ești departe de ai tăi. Nu e o viață ușoară. Și să performezi și să fii la înălțime în fiecare seară, pentru că acolo este o competiție acerbă. Nu ești bun și ratezi într-o seară, stai liniștit că mâine te schimbă. Serios? Da. Chiar dacă ești sub contract? Da. Chiar dacă ești sub contract, au dreptul să te trimită acasă. Ai fost în atâtea, să spun eu, teatre și în atâtea culturi. Unde te-ai simțit cel mai... În afară de România? Da, în afară de Cluj, să zicem, România. În Italia. În Italia, da. De ce? Sunt ca noi, sunt ca noi cumva și mi-mi plac oamenii veseli și în Germania m-am simțit extrem de tristă și de... Așa, terminam repetițiile. Mi se pare că italienii te încarcă, nemții te descarcă cumva. Nu, te lasă în pace și te simți complet singur. Eu realmente m-am simțit complet singură. Terminam repetițiile, până mă duceam la baie să-mi schimb un tricou pentru că transpiram nu știu ce. Cât îmi lua? 5 minute. Da? Mă întorceam, nu mai era nimeni. Nimeni, n-am ieșit odată, că așa am stat luni de zile și odată n-am ieșit cu cineva la masă să vină străin, neamț. Păi în Italia, în fiecare seară ieșeam la mese și era, cum să spun, era veselie mereu. Și da, și la pauză prendeam un cafe. Da, când aveam premieră de Traviata și, Răzvan, îți jur, nimic nu funcționa. Nimic, deci ca în filme, mașiniștii nu știau de capul lor. Ai senzația că pică pe tine scena? Da, deci aveam senzația că din moment în moment ceva de sus o să-mi pice în cap și pentru că un mașinist este să bea un cafea. Un cafe. Da. Și mă întrebam cum naiba va funcționa. Deci, îți jur, nimic nu funcționa. Lumini, alandala, totul așa. A doua zi, când a fost premiera, totul a mers perfect. Eu n-am înțeles, a fost un miracol. Un miracol. Deci și cumva toți se jucau știind că las, că ne facem treaba în joi. Da. Și și-au făcut-o. Totul a funcționat perfect. Și mă întrebam, eram foarte stresată, eram stresată. Și shaioși, adică la un moment dat am mai făcut concerte ei fac ceva stagiuni estivale, mai plecam un mini turnee. În Italia? Da, acum vreo 15 ani am făcut asta. Mai plecam cu pianist și într-o mică piațetă seara. Hai, serios? Da, și eram plătită pentru chestia asta. Deci și făceai open air așa? Da. Și concertul, să presupunem că trebuia să înceapă la ora 9 sau la ora 10. Păi niciodată nu începea mai devreme de 11 jumate, 12. Dar deja știam asta și oamenii sunt relaxați și pentru că se adunau, mai beau ceva, mai ciuguleau ceva. Nu știi ce apare. Și tot așa, dolce far niente, știi, așa.
de ce unde ne grăbim? Suntem relaxați. Dar pare mult mai artistic, așa ca și spirit, Da, ei sunt decât artiști. rigoarea asta nemțească, Da. știi? Parcă nu e compatibilă cu... Cu mine nu, sigur. Da, nu cu spiritul ăsta artistic. Stai, nu putem să o împingem așa, să o programăm la minut, la totul. Deși, ca să iasă ceva bine, probabil că rigoarea asta e necesară, știi? E necesară, dar, de exemplu, când eram în Germania, ajunsesem să mă simt ca un roboțel. Nu mai simțeam că mai vin cu ceva de la mine, nu mai simțeam creator. Și mi-era dor să vin să cânt în România și să pot să... Dar asta cât e de... Mă întrebam la un moment dat, nu mai știu în ce context, cât e de reală ideea asta că fiecare artist, hai să zicem în domeniul ăsta tău al muzicii, e și un creator. Adică tu trebuie să iei, să faci play a unei partituri sau a unui rol, sau ai și libertatea să improvizezi. E clar că trebuie să fii parte dintr-un scenariu acolo și ai un script și ai niște partituri în spate, dar cât de mult te pot bucura de improvizație? Nu improvizăm, dar creăm, putem să creăm. Și care e diferența? Improvizația merge mult mai departe. Creația cumva se face într-un pătrățel pe care îl avem și noi acolo în pătrățel ne jucăm. Improvizația poți să ieși din pătrățel. Am înțeles. Să te îndepărtezi. Creația e că tu te joci din note, din tonuri, din ce? De exemplu, când te duci la teatru și vezi aceeași piesă de teatru cu doi actori diferiți și îți place mai mult unul, deși textul e același, regia e același, dar îți place mai mult unul sau celălalt. Exact același lucru e și la cântat. Ok. Da, uite că ziceai de actori, voi în tot ce faceți aveți o componentă, mie mi se pare destul de importantă de rol, de actor. Da. Mișcări de scenă, gesturi care... Știi? Adică nu ești doar o voce. Nu, e actorie. E actorie, trebuie să interacționezi cu ceilalți colegi de scenă. Am văzut în urmă cu vreo 2 luni, nu mai știu cât, la Boem și am fost aici la Cluj și am fost impresionat. Ai văzut premiera, da? Da. Câți oameni erau acolo pe scenă în diverse momente. Da. Și mi se pare foarte important toată punerea în scenă, interacțiunea dintre voi acolo, știi? Dincolo de vocea în sine, știi? Adică e un joc acolo, e teatru și cumva, nu știu, mie mi se pare opera mult mai completă decât teatrul, pentru că ajungi muzica te ajută foarte mult să pătrunzi ce ziceai tu mai devreme, de personaj. mai ușor de reținut o poezie dacă e pusă pe muzică. Da. Okay. Nu, dar muzica te ajută pentru că, de exemplu, ai emoția unui personaj. Da. Și în teatru, mă rog, te ajuți de cuvinte, de o mișcare a corpului, dar în muzică ai și, de exemplu, ceea ce numim cadențe sau anumite fraze muzicale care te ajută mult mai mult să transmiți starea personajului. Ok. Că este și muzica, să zicem, o luăm o muzică tristă și personajul are niște cuvinte triste și... Mi se pare... Da, cumva ai imaginea și mai completă și muzica te ajută mai mult. Mai ai niște senzori care se folosești. Da. Emoția muzicii. Da. Ok. Care e amplificată de... Da, plus jocul de scenă și... Da, pe și orchestra, că orchestra e un comentator acolo sau susține ideea sau... Da, e frumos și teatrul, îmi place teatrul. Dacă n-aș fi făcut muzică, aș fi făcut teatru. Da? Ai făcut actorie? Păi, când m-am dus la Craiova, când m-am reîntors după facultate, după ce am făcut Celebrii Noduli, mi-am spus eu mie că dacă în 2 ani de zile nu învăț să cânt și ajung iarăși acolo, mă las de cântat. După trauma aia corzilor? Da. Ok. Am zis că mă las de cântat și dau la facultatea de teatru. Am înțeles. Ok, deci nu s-a întâmplat tot asta, pe scenă, tot pe scenă. Norocul nostru, da, e ok. Da. Și
mă întorc un pic la scenă și la Bohem, care am văzut-o eu. Mă întreb... Cu mine ai văzut sau cu cealaltă? Cu mine? Da. Și mă întreb cât de complicat e să pui în scenă, câtă repetiție, nu știu dacă tu poți să răspunzi, sau câtă repetiție trebuie ca să pui în scenă o premieră din asta, care mă duc mai departe și zic, bă, stai un pic, că trebuie acolo o logistică materială, cu decoruri, cu mașiniști, cu lumini. Partea ta pragmatică, eu nu m-aș fi gândit niciodată la chestia asta. Pe urmă trebuie să iei costume, trebuie să iei... să le faci. Da. O mulțime, că e un to-do list imens, știi, așa, ca să faci managementul unui spectacol. Este. Regizorul este scenograful și după aceea au sub ei tot felul de oameni care... Oameni, care... Dar cred că erați spre 100 de oameni implicați în tot spectacolul. Cred că mai mult. Incredibil. Era un cor de copii la un moment cor de copii, corul, orchestra, mașiniștii, pentru că sunt foarte mulți mașiniști ca să schimbe decorurile, soliștii. Da, eram niște oameni pe scenă. Și cum e să fii soprană în centru, știu eu, mașinii astea de oameni și stai că mai ai publicul. Da, să știi că nu... Sală plină, cum gestionezi toată chestia asta, așa, mi se pare complicat, așa, știi? Nu e, pentru că eu mă duc acolo cu lecția pregătită și eu sunt o rotiță dintr-un mecanism. Încerc să-mi fac treaba mea, să mi-o fac cât de bine pot. Nu consider că sunt eu mai special. Da, e adevărat că fac mult mai multe lucruri, dar... Pe cum e? Suntem... Eroina acolo. Da, sunt eroina, dar nu depinde doar de mine. Depinde de toți și de colegii mei, de mașiniștii din spate, de perucherie, de machiaj, ca să totul să funcționeze. Înțeleg, dar tu simți așa un soi de thrill, stres, ai un factor de stres acolo. Sigur, întotdeauna, da. Ok. Da, de asta în ziua de spectacol, cine mă cunoaște mă lasă în pace. Am înțeles. Deci stresul e mai degrabă înainte de a... Da, cumva încerc să-mi fac liniște cu mine în ziua de spectacol, trec personajul, mă gândesc, mă gândesc la regie. Vizualizare, cumva, da, mi-l trec de mai multe ori în minte. Cumva în ziua de spectacol simt nevoia să nu socializez, să fiu eu cu mine și... Nu e ușor să stai pe scenă. Și de afară pare relativ simplu, mai stai, mai cânti câte un pic pe acolo, apropo de mama ta care cânta romanțe, la mea se termine. Simplu? E stresant? Adică e solicitant? Adică, la un moment dat ziceai că la începutul carierei tale ai cântat o oră jumate și ai slăbit 3 kg. Bănuiesc că ai slăbit 3 kg, dar cred că e solicitant. Nu, le-am slăbit atunci la propriu. Pare, da? Da, atunci la propriu le-am slăbit. Nu, e solicitant. Și acum slăbesc câte 1 kilogram pe seară. Este solicitant, pentru că sunt foarte multe lucruri la care trebuie să te gândești când ești pe scenă. Este personajul, sunt colegii, totuși există o responsabilitate. Dacă eu greșesc, chiar și un cuvânt dacă îl greșesc, poate că îl debusolesc pe un coleg de-al meu care nu este pregătit. Deci cumva, din respect pentru toți ceilalți participanți, eu trebuie să fiu foarte bine. Și mai este partitura, mai este și faptul că nu suntem mașini, suntem oameni și poate că noaptea asta nu dorm bine și mâine am spectacol și e greu să performezi. Odată cu vârsta nu mai e ca la 30 de ani, când puteam să pierd o noapte și a doua zi să fac un spectacol, nu mai funcționează așa. Cumva și eu sunt în continuă schimbare și da, nu e ușor, este un stres, știi, eu ies pe scenă și când ies știu foarte clar ce am de făcut. Dar întotdeauna există factorul neprevăzut. Da. Și nu știu, adică variabile acolo care pot să... Da. În permanență trebuie să fiu concentrată. Cumva, Dacă un pic îmi fuge atenția în altă parte și nu sunt bine, nu sunt echilibrate interior, foarte ușor pot
să dau rateuri. Și mi s-a mai întâmplat, când nu eram bine echilibrată interior, treceam prin tot felul de probleme emoționale, nu mi-a fost ușor. Că e foarte greu cei să care mă detașezi, cunosc, imaginez, cei care mă știi? cunosc cu adevărat și-au dat seama că nu e ceva în neregulă cu mine. Că cumva este noi cântăm cu sufletul și dacă sufletul nu este bine, e greu să-ți faci meseria. Că nu mă duc să, nu știu, să fac șuruburi. Da. Știi? Până și acolo să faci șuruburi trebuie să fii atent, să fii focusat, că nu știu cum se fac șuruburile, dar poate că îți dai cu ciopacanul peste mână. Da. Este, când te ascult așa, mă gândesc că am citit la un moment dat o carte care se numește The Outliers, excepționalii, au tradus-o românii, și a unui individ care are Malcolm Gladwell, care are mai multe cărți din zona asta așa, hai să nu zic self-help, dar omul e și cercetător și el susține că e foarte important ca pregătirea în domeniul tău, și el face mai mult referire la zona asta de business, să fie un 10.000 de ore, zice el, știi? Și ascultându-te, văzând că tu ai început de la 5-6 ani, cumva, un soi de pregătire absolut informală, combinat cu flaut, vioară, pian, deci tu ai adunat astăzi 10.000 de ore și validezi clar succesul de astăzi, parcursul ăsta de 10.000 de ore. N-ai cum să faci performanță. Asta vreau să întreb. Crezi că poate să vină un talent Nu. și să scurteze drumul ăsta, acum după ce tu ai ars la 10.000 de ore și... Poate să-l scurteze, dar nu cu foarte mult. Tot trebuie, da, e adevărat, cu cele 10.000 de ore, poate chiar mai mult. N-ai cum. Îl poate scurta, să zicem că este foarte talentat, dar la un moment dat trebuie să se organizeze. Pentru că, mai ales în domeniul meu, cântăm cu tinerețe. Adică cum? Și ce înseamnă asta? Când ești tânăr, vocea este proaspătă. Am și înțeles. te ajută. E ca un sportiv, nu? După aceea ai nevoie să suplinești cu tehnică, cu experiență. Și dacă nu-ți faci tehnica și experiența când ești mai mic, mai târziu este mult mai greu. Deci oricât de mult talent ai avea, tot trebuie să ai niște, măcar 10.000 de ore în spate. Și ziceai mai devreme că cântăm cu tinerețe. Tu ai început de câțiva ani să fii formator, nu? Ți-ai luat doctorat, tu ai trecut în zona asta de cadru universitar și ai clase. Cum vezi, sau nu știu, părinții mei au fost profesori, cumva, și eu mi-am dorit, n-am reușit la modul formal să fiu vreodată vreun profesor de vreun anumit fel, dar mi-am dorit cumva să ajung să fiu la catedră profesor. Cum e să fii la catedră, în același timp să fii și profesionist? Știi ce zic? Că sunt puține domenii în care profesioniștii chiar predau. Deci e și formator, dar și profesioniști. Nu știu dacă înțeleg, da. În domeniul de business, de exemplu, sunt foarte, foarte, foarte puțini oameni de business care și predau la catedră. În marea majoritate, profesorii din școli sunt profesori și atât. Ok? Păi bine, când ai un business, normal că te focusezi acolo, pentru că de acolo îți vin banii, nu? Când ești în business. Pentru noi și cred că, da, marea majoritate a colegilor mei de la facultate, care predăm canto, suntem pe scenă. Ok. Adică asta e o practică. Și dacă nu mai suntem, sigur am fost pe scenă. Deci toți profesorii de la conservator au făcut carieră. Și încă fac carieră. Este extrem de solicitant, pentru că eu, după ce predau 5 ore, 6 ore, sunt epuizată. Vin acasă și sunt catatonică. Am nevoie de liniște. Silence. Da. De silence, da, pentru că lucrăm cu sunetele și urechea mea trebuie să fie în permanență extrem de atentă, să simtă cele mai mici schimbări, cele mai mici inflexiuni, pentru că știi cum suntem, că vorbești când lucrezi cu studenții. Lucrez cu studenții, Am înțeles.
poate să o ia foarte ușor, dar și eu ca și profesionist pot să o iau să mă duc foarte ușor și foarte fin într-o zonă care nu e bună. Mie astăzi mi se pare că e bună, mâine mă duc și mai mult, păi mâine mă duc și mai mult și într-o săptămână pot să stric. Am înțeles. Și vreo lună de zile până mă dumiresc pe unde sunt să nu pot să cânt. Am înțeles. Știi? Și același lucru se întâmplă și cu studenții. Și cu studenții și mai grav, pentru că ei nu știu să se corecteze, iar eu trebuie să fiu extrem de atentă la cea mai mică chestiuță, să o corectez atunci pe loc. Să găsesc un limbaj comun cu studentul, pentru că nu toți, cumva cu fiecare dintre studentele mele, că am numai studente la clasă, lucrez un pic diferit. Fiecare dintre ele au alte nevoi. De exemplu, să zicem, tu ai probleme cu litera A, nu e impostată, nu e... Cum adică cu litera? Cu sunetul A sau cum? Cu sunetul. Da, sunetul când spunem A și cântăm cu înțeles. A, să nu o cânti într-o poziție bună, spunem noi. Celălalt student să aibă probleme cu E și pentru fiecare am alte explicații. Și ce să vezi, nu sunt aceleași explicații, pentru că o anumită explicație s-ar putea să nu funcționeze la tine și la celălalt la fel. Chiar dacă de fiecare dată trebuie să găsesc noi imagini, că lucrez foarte multe cu imagini, cu culori, cu senzații. Cum adică noi imagini? În ce sens? Cântăm o culoare caldă. What? Da. Da. Imaginează-ți că pe limbă ai un cartof fierbinte și atunci și sunetul se formează acolo unde se duce aburul. Imaginează-ți că ai o umbrelă deschisă în gură. Și asta sunt teme care voi le folosiți? Da. Tu nu inventezi acum, tu iei din eu asta din spun, școală, asta spun. Imaginează-ți că ai o cupolă aici în fața feței. Pentru noi cântăm, asta e ceea ce numim mască. Aici sunt microfoanele noastre, aici sunt rezonatorii. Și trebuie să învățăm cum să aducem sunetul ca să se amplifice și să meargă mai departe. Înțeleg, dar apropo de asta, tu, cred, eu cel puțin, îmi aud complet diferit vocea din propriul cap versus din această înregistrare. Și atunci tu, ascultând pe studenta ta, o auzi diferit decât se aude ea însăși sau decât te auzi tu pe tine, nu știu, deci tu compari cu vocea pe care tu ți-o auzi cântând, compari vocea ei care vine undeva din afara, nu știu, propriului tău. Eu nu compar vocea mea cu vocea ei. Înțeleg. Lucrez cu fiecare voce în parte. Știi care e paradoxul? Că atunci când eu ca și cântăreț mă aud în mine, asta vreau să zic, mic și am o studentă care zilele trecute a făcut așa, a avut un breakthrough și era atât de decepționată, îi ziceam, asta e foarte bine, e extraordinar, mergi pe asta. Dar eu în interiorul meu mă aud mic și urât. Asta e interesant, pentru că atunci cum poți să studiezi singură? Păi te obișnuiești cu senzația. Știi? Că tu, în postura asta de cadru didactic, ești o ureche externă, un arbitru cât se poate de rezonabil pentru studentul tău, dar când faci treaba asta singur, n-ai cum să-ți auzi vocea altfel decât în capul tău, care e o distorsiune majoră. Nu mă mai iau după vocea din capul meu. Ok. Mă iau după feedback-ul pe care îl primesc din sală. Nu, dar eu știu că tu repetai sau repeți singură, adică atunci ce faci? Sunt anumite senzații pe care le am. Okay. Vocea trebuie să o aud, dar în ani de zile îți dai seama că mi-am făcut niște repere. Și știu cum trebuie să se audă și știu ce trebuie să simt interior atunci când este bine. Wow. Da, și vorba studentei mele, când te auzi mic în interior, să fii sigur că afară se aude tare. Am înțeles. Și ideea este să depun cât mai puțin efort. Când mie mi este foarte ușor în interior, afară înseamnă că vocea este liberă și are penetranță, pătrunde, trece dincolo de orchestră. Uite ce întrebare îmi vine când zici tu trece dincolo de orchestră. Cât de importantă e sala?
Este importantă. Sala prin prisma Acusticii, pe de o parte, și pe urmă cea mai departe publicul. Da, sala e foarte importantă Ca acustică. Ca acustică, da, pentru că îți poate fi mai ușor sau mai greu. Ok. Trebuie să poți cânta în ambele săli, dar într-o sală cu acustică bună, cântatul devine extrem de ușor și e o plăcere. Știu și eu că Scala din Milano, de exemplu, e legendară ca fiind perfectă sau... Da, foarte multe teatre în străinătate au o acustică foarte bună. Am înțeles. Și e ușor să cânti într-un astfel de teatru. Dar când ai un teatru cu acustică proastă, cu acustică surdă, da, mergi foarte mult pe senzația interioară, pe ceea ce ai învățat de la repetiții, cum ar trebui să simți. Da, nu te poți ajuta de feedback-ul pe care l-ai din sală. Dar despre public? Publicul este foarte important, că acolo se creează un schimb de energie. De ce nu-mi plăcea publicul german? Că nu prea, foarte rar aplaudau după vreo arie, nu ca italienii. Și publicul german e cald la sfârșit, dar până la sfârșit te întreb te întreb dacă nu cumva în fiecare secundă greșești ceva. Și e un schimb de energie care se creează acolo între mine și public. Și cred că e important și rolul în care ești. Nu? Sau... te gândești că dacă ai un rol de villain, un rol de un personaj negativ, publicul nu are legătură cu jocul actoricesc, că un public poate să aprecieze un personaj negativ dacă îl face credibil și știi? De exemplu, ți-am zis că săptămâna viitoare debutez Desdemona și acolo Iago cu Batista și intrigantul șef are o arie absolut spectaculoasă și o să cânt cu un coleg cu care mi-e foarte drag să cânt și care pe lângă un muzician excepțional este un actor extraordinar și așa își creează personajele extrem de meticulos și în profunzime și da. Și e foarte plăcut, e ușor să ai astfel de parteneri de scenă, că îți ridică mingea la fileu. Da. Joci mai bine de dreptul, adică în modul figurat. Și e fain când, de exemplu, că aici, fiind într-un teatru, te obișnuiești cu colegii și suntem așa o mare familie și e ușor de jucat cu ei, că ne știm. Și dacă ar fi să vorbim de roluri, cât de important e să-ți placă un rol? E foarte important. Faci cu plăcere, cânti cu plăcere, dar să știi că de multe ori, de anul trecut am cântat, nu mor după muzica modernă și asta am spus-o întotdeauna, dar fac muzică modernă. Și de fiecare muzică contemporană. Care sună mai puțin tonal și mai puțin plăcut, gâdile mai puțin plăcut urechea. Dar fac și muzică modernă. Și anul trecut am avut un proiect cu o cantată pentru 2 soprane de Livia Ciocănă Teodorescu, compozitoare care abia terminase, abia terminase lucrarea. M-am și întâlnit cu compozitoare, am lucrat. Asta nu mi-a plăcut la început, nici mie și nici celelalte soprane, niciuna dintre noi nu murim după muzica contemporană. Dar, mă rog, poezia era făcută după poezie franceză, poezia foarte frumoasă și tot cântând lucrarea aceea a ajuns să ne placă și după ce am terminat spectacolul... Pofta vine mâncând. Cu lucrarea aia a ajuns să ne placă. După ce am terminat, am avut la radio, a intrat în Fonoteca de Aur cu notă maximă. Wow! Da. Și mă gândeam cu Teodora Gheorghiu, era cea de-a doua soprană, că poate că ar fi fain să o mai cântăm și în altă parte. Am înțeles. Și a ajuns să ne placă. Dar, da, deci, muzica contemporană este greu. Publicul v-a validat-o mai repede decât ați validat-o voi. Nu, publicul a plăcut-o, dar în final și nouă ne-a plăcut, știi?
muzica contemporană este greu de înțeles la prima audiție. Dar care e un rol care, de exemplu, pe tine să zici, bă, ăla îmi place, mă mulțumește un rol sau... Nici nu mai știu. M-au mai întrebat reporteri da. și nu știu care îmi place, toate îmi plac, îmi place să fac și comedie, îmi place să fac și dramă, îmi place să și mor pe scenă, am o moartea preferată, da. Acum o să mor strangul, nu, îmi rupe gâtul. Da, ai grijă. Da. Nu, îmi plac anumite scene din opere, dar să zic așa că o operă preferată, nu știu, toate îmi plac, pentru că în toate depun același efort și aceeași iubire și pasiune. E adevărat că de multe ori îmi schimbă starea. De exemplu, dacă fac o comedie, fi sigur că zilele alea sunt sunt super relaxată. Hai serios? Da, dacă fac o dramă, sunt acolo apăsată și mă gândesc și... ești în rol. Nu, ești în rol, dar rolul îți lasă o amprentă asupra ta. Da. E acolo un soi de energie care rămâne undeva în spate. Înțeleg. De exemplu, foarte multe roluri le-am învățat în vis, în somn. Da, pentru că mă culc și muzica se derulează. Hai, serios? Da, și o aud. Și cumva la fel și cu personajul. Când fac ai un Da, cu o parte de creier soft care rulează în background acolo. Da. Ce mișto. Probabil de asta și învăț extrem de repede. Foarte repede învăț. Apropo de învățat, tu cum se învață astea pentru mine? Cum se învață? Adică ai două linii de învățare în mintea mea, una muzicală, un text. Și le suprapui și mai pui și joc de scenă. Păi, cumva, dacă partitura nu e foarte grea, le învăț ambele deodată, muzică și text. Dar asta e cea mai simplă parte de cum îți înveți, însușești o partitură. Că asta e așa, e prima citire și o citești, o înveți, după aceea te documentezi despre personaj, despre epocă, despre vârsta personajului, relațiile dintre personaje începi să le înțelegi. Deci deschizi un dosar, cum ar veni. Da, paginile nu așa oricum. După aceea este muzica, vezi armonic, în ce parte se duce, sunt o grămadă de notații în partitură pe care trebuie să le respecti și să le înveți odată și nu e deloc lipsit de importanță ceilalți din... Nu. Și când ai ansambluri, de exemplu, vezi care e vocea importantă, că poate, chiar dacă ești vocea cea mai înaltă, s-ar putea să nu fii vocea principală. Și, dar, știi cum, pare foarte multă muncă, dar în momentul în care ai experiență și faci cu bucurie ceea ce faci, nu mai percep ca pe o muncă. Interesant. Fii atent, e o chestie care mi se pare foarte contemporană, să zic, și anume asaltul pe care publicul îl are din atâtea alternative pe care poate să le aleagă în locul operei. Adică, cum îi faci pe oameni să vină în continuare la teatru? Sigur că nu e neapărat treaba ta la modul direct, dar cumva, până la urmă, tot ce prestezi tu și colegii tăi sunt foarte dependente de săli de spectacol, pentru că nu mai are aceeași valoare dacă o pui într-un post de radio care oricum nu există. Și atunci oamenii trebuie să vină în continuare la teatru. Ori sunt atâtea alternative care au apărut în ultimii ani. Deci vin. Dacă vrei bilet la operă cu cel puțin o lună și jumătate înainte, când se pun biletele în vânzare. De ce crezi că vin? Pentru că le place, pentru că, știi, a fost o perioadă când sălile nu erau pline, dar știi că a mai fost opera aperta, că iese în stradă și lumea devine mai familiară cu genul acesta muzical.
Habar n-am, se face, există pe Facebook, Instagram, Ok, se face, deci în altă ordine se de promovează. social media și Da. ajută. Și asta ajută. În La un moment promovare dat, și- la un moment dat au făcut nu știu ce proiect cu puneți papionul și vino la operă. Au fost tot felul de... Pentru că foarte mult s-a împrospătat publicul. Știi? Că la un moment dat ziceam, gata, că ne moare publicul și nu mai vine nimic din spate. Dar nu, Deci sunt foarte mulți tineri care vin. Exact, asta vreau să zic, că da. generația nouă Vine. umple locurile goale, adică nu... Dar Nu se se diluează găsesc, odată cu... nu știu cum fac cei de la operă, dar... În Cluj, cel puțin? Da, și în Cluj, și în București. În București poate, da, depinde de spectacole, dar în Cluj nu cred că este vreun spectacol la care să nu fie sala vândută toată. La balet, de exemplu, este bătaie, nu știu. Da? Da, e... Cu 3 luni înainte nu găsești locuri. Spectaculos și mă bucur asta. Da, avem șanse. Dar știi care e chestia? Uite, montările din Cluj sunt tradiționale, de la opera din Cluj, sunt tradiționale și poate că și asta atrage, că s-au mai pus și mai modern și parcă nu au avut așa mare priză la public. Poate, de exemplu, cum ai fost tu și ai văzut Boema, că e o montare tradițională și ai văzut actul 2, este spectaculos, cu casa aia plină de lumini și cu mașina pe stradă și adică pe scenă. Și o recuzită impresionantă, Da. se spune. Mult peste ce mă așteptam să se întâmple, adică... Da. Și un nivel de calitate al costumelor. Da, te pune într-o anumită, te duce într-o anumită epocă, te poartă într-o anumită epocă. Și cred că probabil de asta vin la operă, să uite un pic și să se lase un pic prinși de poveste și nu știu, poate de ce să nu, să-și imagineze că au trăit în timpurile acelea. Păi îți imaginezi, adică n-ai cum să nu... Nu te transpui cumva Da. în epoca aia. Și costume, și coafură, și machiaje, și... Da, a fost foarte faină mașinuța asta din mașinuță electrică. Nu știu, părea foarte reală, nu-mi dau seama ce... Păi era reală, da, mașină electrică, dar mă rog... Serios? Da, era o mașină de epocă, pentru cei care Da. nu știu, era o mașină de epocă care de la lojă de unde stăteam eu părea foarte reală, adică... Este reală, este o mașină electrică, dar cu caroserie de mașină de epocă și foarte drăguță, așa. Se mișca pe acolo prin... Da, și n-avea servor direcție. Okay. Da, se mișca greu, adică trebuia să ai ce, dar în rest nu, e haioasă mașinuța. Ok, am zis la început că intrăm și în zona asta disruptiv de motociclete. Adică, cum să treaba asta? Cum? Ai zis tu câteva cuvinte la început. Eu mi-aduc aminte că acum, săptămâna trecută, când ne-am întâlnit să-ți propun ideea asta, ți-am văzut scuterul în fața cafenelei unde ne-am întâlnit și când ne-am despărțit, mi-am dat seama că tu ești pe tocuri. Adică, cum? Acum, început de martie... Da, dar n-ai înțeles. Eu scuterul nu-l las niciodată. Știu că l-am văzut în fața conservatorului luni și luni de frig, cum ar veni. Da. Cu plăpumeoara aia, protecția aia. Da, am echipament, mănuși, da, totul e... Sunt foarte bine îmbrăcată și nu, dacă atâta timp cât nu-i gheață pe jos, eu... Acum trebuie să-l duc la ceva revizie, că cred că aud bucșele, poate că scârție ceva când... Frânele, sau frânele. Trebuie să vedem ce are, dar săptămâna viitoare, când o să fiu plecată, o să mă duc să-l las la doctor, la domnul doctor Cantemir. Da. Nu mă las. De scuter nu mă las și cu scuterul merg. Știi că cumva trebuie să le combin. Eu întotdeauna m-am îmbrăcat elegant, cu rochițe, cu pantofiori, cu toc. Ori când am intrat în lumea motocicletelor și a scuterelor, mai ales la început, a trebuit să-mi schimb stilul vestimentar total. Radical, adică Da. La început, mai ales Marcel nu mă lăsa să plec fără echipament și oricât era de cald. Complet incompatibil cu... Da.
oricât era de cald, Fashion, nu mă lăsa classic. să plec fără mănuși, fără haină. Geacă, da. Acum îl înțeleg, că era grijuliu pentru mine și mai ales că eram la început și... dar cu timpul am început să fiu mai relaxată și să revin la stilul meu de vestimentar elegant, adică eu pot să merg la operă cu pantofi cu toc, cu ruj roșu, cu părul cârlionți, Adică și cu cam așa cum ești acum. Da, și cu cască pe cap. Da. Da? Și cu mănuși de motociclist. Spectaculos, da. Da, este un mijloc de transport, mă folosesc de el, eu sunt, știi, dacă ar fi să îmi aleg un mijloc de transport, mi-aș alege mijlocul de transport practic, nu neapărat estetic. Subscriu aici, clar. Da, pentru mine scooterul și mai ales în orașul Cluj este O soluție pentru da, trafic, pentru parcare, da, pentru da. Mă o mișc mulțime. repede Da. și am reușit cumva să le îmbin și stilul elegant, plus că există tot felul de haine, mă rog, nu cred că există pantofi cu toc Da, asta mă protecție. vreau să zic, nu poți, chiar. Da, asta este, undeva trebuie să riscăm. Da, undeva trebuie să compromitem. Numai că la motocicletă n-am cum. Ok, dar la motocicletă, că scooterul e ceva care are o componentă utilitară în zona urbană, câștigi timp, ai loc de parcare, dar cu motocicleta aia nu e neapărat că îți trebuie, adică ce cu aia? Motocicleta intru în vacanță, deci în momentul în care mă urc pe ea, intru în vacanță. Da, eu subscriu, că și eu sunt mare motocicletă, dar sunt fascinat de... Săptămâna trecută am plecat singură, duminica trecută, încă a fost cald, a fost frumos și m-am dus spre munte, da, m-am dus spre munte cu motocicleta și la un moment dat... singură, ca să înțelegem, bun. Da. Și la un moment dat am dat de o zonă pe niște versanți către nord, care erau cu gheață și cu nu știu ce. Am fost destul de stresată. E un foarte mare pericol. Da, deși era gheață pe jos, da. Și cumva m-am strecurat și am reușit să întorc la un moment dat și m-am întors pentru că mai continuau niște zone cu gheață și am zis că totuși n-are rost să risc, pentru că dacă trântesc motocicleta pe jos trebuie să am nevoie de ajutor. Nu pot să o ridic singură. Asta în cazul în care nu pățești nimic, da. Da. Nu știu, dar asta mi s-a întâmplat de la început. În momentul în care m-am urcat pe motocicletă, am intrat în vacanță. Pentru mine asta este motocicleta. Nu sunt vreo vitezomană, merg pentru bucuria de a merge. Îmi plac mirosurile când trec prin sate la ora 6 vara, când lumea se merge în case și, nu știu, miroasea mămăligă făcută în ceaun. Zi, că îmi place să ascult. Așa, și când trec prin sate, știi, este focul, probabil că oamenii mai fac focul și mai fac mâncare în momentul acela retrăiesc copilăria, pentru că am copilărit la țară și... În zona Craiovei? Nu, în Bărăgan. În Bărăgan, wow. Da, în Bărăgan. Mama mea era de acolo și într-un sătuc care se numește Constantin Brâncoveni, și acolo mergeam în fiecare vară. Și stăteam cât era vara de lungă. Da. Stăteam la bunica și făceam mâncare pentru că bunicii mergeau la câmp. Și eram 3 verișori care stăteam acolo, eram eu cu sora mea și cu încă un verișor și fiecare dintre noi aveam câte un job bine stabilit, câte o sarcină bine stabilită. Eu eram cu mâncarea, da. Eu trebuia să fac mâncare, îmi lăsa bunica toate cele și mă duceam, aveam o bucătărie de vară cu un foc care se făcea din coceni de porumb și eu aprindeam, asta se întâmpla, eram clasa 4-a, 5-a. Și îți dai seama ce nebunie, că astăzi îți e frică să-i lași pe mâna unui copil, nici vine protecția copilului. Da. Și deci asta era treaba mea. Eu trebuia să fac mâncare în fiecare zi, făceam mămăligă la ceaun, cu făcăleț, mă învățase bunicul cum să pun 2 mari straturi, 2 grămejoare de mălai, da, și să amestec între ele și sărea și eram disperată să nu mă ard și puneam tot felul. E periculos, așa este. Da, bun, și de acolo mirosul, sensibilitatea și nostalgia pentru mirosul de la țară.
îmi retrăiesc copilăria. Știi ce făceam? După ce goleam mămăliga, puneam lapte, pentru că bunica avea vacă. Da. Și știam să mulg și vaca și puneam lapte și după aceea luam ceaunul și îl întorceam un scaun și puneam acolo între picioare, sprijineam ceaunul pentru că era rotund, și nu nu? stătea, Un tuci, da? și mâncam, ne îndoiam lingurile, că aveam linguri îndoibile. De aluminiu, da? Da? Și scrijeleam acolo crusta de mămăligă, arsura, da, era un pic arsă, cât să... Cele mai bune mese și cu ouă ochi luate de la găini, că asta era treaba soră-mii. Am avut cea mai frumoasă copilărie. Și bătăi cu caise stricate. Ne băteam și era atât de cald acolo că umpleam dimineața un butoi mare cu apă și până seara era la soare, se făcea fierbinte apa. Atât de cald era în Bărăgan. Da. Dormeam pe jos, că nu încercând să găsim un fir de aer rece. De răcoare ceva. Da. Și puneam la geamuri, stăteam cu geamurile deschise și puneam cearșafuri ude. Da, care făceau răcoreau. Da, chiar și așa, am cele mai frumoase aminte. Asta înseamnă. Și mai mergi pe acolo? Au murit bunicii, acum este o mătușă și am mai fost acum 2 ani, cred. Dar o să mă duc. Acum vreau să fac o tură. Da. Vreau să fac o tură după Paști cu motocicleta, că o să am câteva zile libere și îmi fac un itinerariu, pentru că am învățat foarte multe de la Marcel și cred că pot să fac și de una singură asta. Sigur. Sau mai găsesc o prietenă motociclistă și... Puneți umăr de la umăr și iese de o escadrilă. Exact. Da. Bun. Și ce urmează acum? Am înțeles că duminică debutul de Desdemona. Da, acum cine e Otelo? Îți spuneam că trăiesc o aventură cu un maur pe care îl cheamă Otelo. Otelo cred că va fi Hector Lopez. Da. Așa, Iago va fi Ionuț Pascu, de care îți spuneam. Da, și Hector și pe Hector îl ador, că suntem colegi și ne știm de foarte mulți ani. 17, 18 ani. Niște ani, da. Și cine? Emilia va fi Iulia Merca, dirigează David Creșenții. Care Iulia Merca și e motociclist, așa, ca să revenim la... ca să revenim la... Deci nu ești chiar așa... Nu sunt singură. Iulia e de multă vreme, dar ce-i drept, după ce am apărut eu cu scuterul la operă, s-au înmulțit scuterele și acum mă uitam, ieri m-am dus... practice, să zici. Da, ieri m-am dus la operă cu scuterul, eu care am umblat toată iarna și n-am avut nicio problemă și n-am avut unde să parchez în zona mea de scutere, că era plin de scutere, de scuteriști de motociclete din operă. Un fenomen cumva, Da. Bun. Și a fost și spectacolul ăla foarte fain unde am ieșit cu motocicletele pe scenă, știi că s-a făcut la operă. Am auzit doar, azi vară, nu? Nu, cred că era în pandemie. Da? Da. Că toți eram motocicliști și... Era inclusiv Estefan era, nu? Da, și el își luase, era proaspătă motocicleta lui, Iulia avea deja, deci toți eram motocicliști. Ați putea să faceți cum să spun eu, nu știu, un element din ăsta distinctiv pentru opera din Cluj, că cred că e rar se întâmplă să nu cred crească așa o mică comunitate în vreo operă. Și Marcel a avut o mică contribuție acolo. Da, cred. Păi stai că dacă el m-a învățat pe mine și eu m-am dus la operă și de acolo s-a perpetuat. Da. Ok, și după Otelo? După Otelo plec un pic la Viena pentru un Stabat Mater. După aceea mă mai întorc acasă, mai lucrez cu studenții, mai fac niște recuperări. După aceea Arad, Craiova, Paști.
O viață dinamică. Da. Da, asta am făcut dintotdeauna și atât cât o să mai pot, pentru că acum De ce zici asta, cât o să mai pot? nu o să cânt până la 100 de ani. Ok, nu știu, eu întreb, care e... Acum depinde, dar Cât se întinde o carieră rezonabilă de soprană, de exemplu? 60 de ani. Sună bine. Sună bine. Chiar și așa. Adică, da, e greu. La un moment dat devine mai greu. După 57, 58, parcă nu-ți mai e la fel de comod. Sunt soprane care cântă și la 70, dar cred că nu mi-aș dori o astfel de viață. Nu e compatibil, parcă nu. Nu, dar faptul că mi-am găsit această a doua pasiune, dacă mai cânt... Te referi la... Da, a predat, da. da. Dacă mai cânt, Profesorat. nu știu, 13 ani de acum încolo, este foarte bine. O să mă consider împlinită și norocoasă și... Sounds like a plan. Da. Dar nu-mi doresc, chiar nu-mi doresc să mor pe scenă. Am avut un coleg care, dar foarte dedicat, fusese balerin, Ok. Nenea Ianci, și după aceea coregraf. Se zice Ionci aici. Ionci, da, nu, că era la Craiova. Era la Craiova, Da, săracul. da. Într-un loc total nepotrivit pentru numele ăsta, da. Și fusese un mare balerin și după aceea coregraf și făcea și roluri, e foarte bun actor. Era un artist în adevăratul sens al cuvântului. Făceam La Calul Bălan, operetă, și el era pădurarul și noi l-am văzut așa că nu se simțea bine, zicea că a mâncat ceva, dar... Și și-a dat duhul în spectacol sau ce? A ținut până la sfârșitul spectacolului, dar îl vedeam, toți îl susțineam cu energia, că era... N-am știut ce am crezut că era rău și după aceea au chemat salvarea, după ce s-a lăsat corda, a ținut până atunci, au chemat salvarea, a mers la spital, imediat a intrat în comă și a murit. Incredibil, omul a murit în rol aproape, da. Da. Și după aceea, niște ani, n-am mai putut să mai jucăm, pentru că îl vedeam pe Nenea Ianci acolo. That's it. Dar până la urmă e o moarte faină, dacă ar fi să alegi. Da. Nu? Da. Pe scenă. Da. Cred că toți artiștii și-ar dori asta. Nu. Zi-mi, te rog, cum ar trebui să vadă un părinte care și-ar imagina că are o fată care să o împingă în direcția asta? Să înceapă să cânte romanțe cu mama ta sau ce ar trebui să facă? Adică Mama a cum văzut... poți să... Știi că avem tot felul de povești din astea de succes. Mai nou, nu știu, David Popovici, care e un mare notător și are o poveste cum părinții l-au încurajat la... Cum faci din copilul tău? Îl susții. N-ai ce să... Îl susții. Îi vezi talentul, îl recunoști și îl susții. Ok. Mama a văzut asta la mine și m-a ajutat, m-a susținut, mi-a așezat ea cumva drumurile atât cât a știut. Părinții mei au făcut atât cât au știut, dar au fost acolo lângă mine, pentru că am multe cazuri de părinți care nu cred în ceea ce face copilul și care nu înțeleg ce face copilul. Da, și au un copil care se naște într-o familie care ascultă manele, nu că ar fi ceva rău, și brusc copilul descoperă muzica și opera și vrea să facă cântăresc de operă și părinții râd de el. Există astfel de cazuri și îl trag în jos. De ce să facem asta? Da. Și cred că nu neapărat cu muzică, ar trebui să fie valabil în orice. Dacă vezi că are dorință, susține-l, că nici nu știi ce poate să iasă de acolo. Vocațional. Da. Să identifici vocația și o susții. În loc să râdem și să... Dacă tu nu înțelegi, asta nu înseamnă că nu există. Bun, și după ce ai descoperit vocația sau îi simți mugurul ăla de talent, de chemare, ce faci cu el? Păi mergi la un profesor, vezi ce vrea copilul, cu ce rezonează, că poate vrea să facă vioară. Da. Sau flaut? Da, nu, flaut mi-a plăcut, să știi. Chiar mi-a plăcut. Și mai departe se așează lucrurile. După aceea, dacă intră într-un sistem,
sunt profesorii care te ghidează. Noi mergem cu studenții dar și în liceu, merg la tot felul de concursuri și de acolo vezi că ies muguri. Și de acolo, la un moment dat, după 18 ani, ei pot să-și ia propriile decizii. Dar chiar și așa, părinții... trebuie să părinții... fi întâmplat cu mult înainte. Ca să facă performanță, da, mai ales în muzică. Nu e foarte greu pentru cineva care vrea să se apuce de muzică la 19 ani. E complicat. Crezi că avem o școală bună de muzică în România? Da? Da. Că acum te-ai întâlnit și de canton special avem. Au început să ne vină studenți din străinătate. Wow. Și o să deschidem, anul viitor ne mutăm chiar asta la Corina, da? Am trecut să luăm prin minte să te întreb de asta. În Cluj o să avem un nou conservator, o clădire complet cel mai mare nouă. Și din țară și cred că cel mai din mare Europa. Din țară, da. E o construcție cea mai mare sală impresionantă din afară, dinăuntru am înțeles că are foarte multă tehnologie. Da. Și că ar trebui să ne mândrim cu asta. Așa este. Da? Și o să deschidem și o linie pe limba engleză, ca să ne poată veni studenți din străinătate. Deja știu că avem studenți care vin și de la doctorat, din Italia, cunosc pe cineva, din asiatici vin. Și deci avem șanse. Și la muzică. Avem universitățile astea. Plus că foarte mult colaborează, vorbesc de catedra noastră de canto. Noi colaborăm foarte mult cu opera colaborează cu facultatea și ia studenți și le oferă șanse. Plus că noi suntem toți, marea majoritate, stăm pe scenă și mai cunoaștem și nu doar eu, dar și colegii mei fac exact același lucru și mai trimit studenți. De exemplu, mă sună directoarea de la o filarmonică să mă întrebe dacă pot să cânt asta și poate că sunt ocupată atunci și zic, uite, nu pot să cânt, dar uite, am o studentă care poate să meargă și eu fac asta și colegii mei și ajutăm și cumva dăm șansa. Foarte fain, pentru că ei au nevoie de practică, nu dau seama cum să de experiențele alea de scenă. Mai organizăm și noi, de exemplu, acum pe 13 aprilie la biserica din Grigorescu, care nu știu cum se numește, dar acolo sunt vreo 4, adică nu știu. Da, e o biserică de 5 minute de mers pe jos. Acolo, aproape de Casa Radio. Casa Radio, da. Este o biserică care nu știu de ce religie este, dar e o biserică superbă, da. Ai intrat vreodată acolo în ea? Parcă ești în burta balenei lui Iona. Absolut, e spectaculoasă, trebuie să intri să vezi. Nervuri din alea de lemn, așa, excepțional. Un pic mai spre... Gaudist, așa, da. E acolo o biserică, nu știu cum se numește. Acolo o să fac un spectacol cu 2 studente, facem un Stabat Mater pe care o să-l cânt în Austria, da? Dar de data asta va fi cu 2 studente și să sperăm că o să avem și o mică orchestră. Ne ajută orchestra medicinei. Wow! Medicina, orchestră, interesantă. Da, au și cor. Deci orchestra de la medicină cu... Da. Să vedem, sperăm să ne iasă proiectul. Dacă nu o să ne iasă cu orchestră, o să ne iasă sigur cu pian și cu un mic cor. Dar mai încercăm să... Știi că una e să cânti tu acolo la tine acasă, e frumos și la facultate, în sala de studiu, dar totul trebuie să aibă o finalitate. Ok, trebuie să te expui publicului. Exact, normal că poți să fii excepțional la tine în cabină, dar ce să vezi când ești pe scenă, lucrurile se schimbă aproape 180 de grade. Da. Fain. Știi? Altă acustică, emoția de spectacol, simți că ți se usucă gâtul, că nu mai poți să mai respiri, că nu-ți mai aduce aminte nimic și cumva trebuie să expunem mereu la astfel de... face parte din viitoarea viață de artist. Cum era? Ziua vesel, noaptea trist. Nu, asta invers. E viața de artist?
Ziua vesel, noaptea trist. Ziua vesel, noaptea trist. Noaptea vesel, ziua trist. Noaptea vesel, ziua trist. Păi nu, că artiștii cântă noaptea, nu? Da, nu știu, depinde care, nu. Eu aș zice ziua vesel, noaptea vesel. Da. Da. Ok. Diana, Te dau afară? nu, dar încerc să o țin într-o oră jumate, așa. Îmi plăcea la un moment dat să gătesc. Zilele astea am constatat că nu mai știu să mai gătesc. Știi, apropo de când un artist are așa o pauză în creație, de inspirație, așa sunt eu cu gătitul zilele Serios? astea. Da, de ceva. Deci gătitul pentru tine Da, mă relaxam foarte tare și mai și ieșeau lucrurile. Zilele astea, îți jur, nimic nu-mi iese. Mă gândeam că... Auzi, dar tu când gătești, cânti așa ca gospodinele alea? Nu cânt niciodată, niciodată nu cânt, nu. Nici nu fredonez, dar îmi place să dansez. Da. Da, îmi pun altfel de muzică, îmi pun muzica și când chiar ce gen de muzică asculți? Adică orice. Dar dacă ar fi să alegi, predominant ce? Jazz? Da, îmi place, ca și muzică de fundal, da. Da, dar, de exemplu, nu pun operă sau poate simfonic, mai pun ca și muzică de fundal, dar foarte puțin pentru că urechea mea se duce acolo. Dacă este să pun operă, nu pot să ascult operă încet, pentru că trebuie să văd ce se întâmplă, să ascult ce se întâmplă și cumva, nu poate să meargă pe fundal. Tot spectacolul, cum ar veni. Da. Deci operă nu pot să ascult decât dacă îmi pun o operă să ascult. Muzică simfonică mai pun, să zic, vioară, pian, asta mai place să ascult pe fundal, dar de altfel, când pun muzică, cred că jazz ascult. Da. N-am ceva preferat, pun Spotify și las să meargă. Random acolo. Da. Și deci nu fredonezi, nu cânti în timp ce gătești, pur și simplu gătești? Da, foarte rar fredonez ceva. S-ar putea să fredonez, dacă fredonez, să învăț vreo cadență. Atunci, o cadență e o parte de virtuozitate dintr-o operă, să zicem, și este o parte, fiind de virtuozitate, are foarte multe note cu o melodie și ca să se așeze în creier, eu mai fredonez și asta mai fac, știi? Dar ține tot de învățat. Cred că de foarte puține ori îți pot permite, în ghilimele, să cânți la adevăratul volum pe care l-ai pe scenă. Nu cânt. Pentru că ai leza ambientul, adică n-ai cum, deranjezi vecinul, ăla. Oamenii nu pot să fac asta. Treacă. Da, deci n-ai cum să repeți fredonând sau să fredonezi. Marcel îmi spunea că atunci când încep eu să cânt, viața încetează pe o rază de 100 de metri. Da, asta este. E greu. Colaterale, știi, e greu, e greu, recunosc că e greu să trăiești cu cineva care, știi că poate să fie romantic, așa, o dată, de 2 ori, o săptămână, o lună, dar ani de zile să-ți studieze, să-ți cânte în fiecare zi, cred că s-ar putea să nu fie chiar. Pe de altă parte, asta e meseria mea. Din asta produc. Știi, văzut din afară, eu văd că meseria asta ta e centrată în jurul unei pasiuni, cumva. Adică te și hrănește. Nu o faci neapărat ca un business sau ca o profesie din asta mai tehnică. E foarte, foarte puternic, știu eu, e meserie, pasiune, hobby, amestecată cu pasiunea ta, cu viața ta, nu are granițe. Este până aici ai job, exact, ești tu, da. Și cred că dacă vorbești cu orice muzician profesionist și pasionat, îți va da același răspuns. Cumva nu poți să pui, nu știu, nu zic că pun muzica pe locul întâi, dar cumva face parte din mine și... Deci te pui pe locul întâi, cum ar veni. Da, pui muzica și te pui pe tine cu muzica. N-ai cum. Mai ales când faci performanță, trebuie să studiezi, trebuie să ai un anumit ritm de viață. Toate astea vin la pachet cu mine. Nu, eu știu, asta te definește pe de altă parte și te împlinește în același timp, știi? Da, și nu vreau să renunț la asta. Da, normal, pentru că îți dă o stare de bine continuu. Și asta e lucrul pe care știu să-l fac, îl fac de când aveam 5 ani. Da.
asta mă împlinește, asta mă face fericită. Știi? E adevărat, e un pic egoist. Dar, Păi, nu știu dar ce zici că e egoist. e un pic egoist, că Asta înseamnă într-o bună măsură dăruire. Adică te dăruiești cumva muzice, dar în același timp o faci și și cu singuratic. spirit, da, și cu un spirit egoist. Da, poate fi, uite, e o perspectivă interesantă aici, da. Da. Da, mai ales când, de exemplu, am colegi care pleacă, care călătoresc foarte mult și sunt foarte multă vreme singuri. Nu e ușor. După un spectacol, când termini și ești adulat și ți se aruncă flori și după Și aceea se sting, scoate totul din priză, ok? Și rămâi te duci într-o cameră de liniște din hotel aia, goală, în care e liniște și nu e ușor. Da. Trebuie să ai o anumită tărie. Dar este drumul pe care îl alege fiecare și n-aș schimba nimic. Asta e tare, asta e de subliniat aici. Dacă ar fi să o iei de la capăt, ce ai schimba? Nimic. Nimic, good! Nimic. Felicitări! Că ai făcut ce-ți place și că faci ce-ți place și că ești... Și mă consider norocoasă că am și cu ajutorul alor mei am avut acest talent. Știi că sunt... Adică ți-ai manifestat acest talent și l-ai dezvoltat. Și l-am dezvoltat și am avut părinți care să mă susțină și să fie alături de mine. Dar sunt o grămadă de tineri care nu știu ce să facă și până după 40-50 de ani nu știu ce să facă. Da, așa ca să consolezi cumva replica, e că tu poți să contribui și probabil că o faci la modul determinant în viața altor fete viitoare. Încerc să le văd și calitățile și până unde pot merge. Că mergi mai departe cu pasiunea asta și profesia ta de solistă, știi? Și fain, că poți să ajuți alți oameni, alți talentați, să-ți urmeze cumva drumul și asta e un lucru extraordinar. Nu neapărat drumul, asta încercam să spun, că încerc să le văd potențialul, pentru că nu toți cei care vin, știi că e mulți chemați, puțini aleși. Încerc să... Nu le tai aripile, niciodată nu le tai aripile, pentru că n-am niciun drept să tai aripile, nu știu cum se va dezvolta un tânăr. Poate să aibă un mare declic în ultima oră de canto și de acolo să ajungă să cânte pe marile scene, dar văd și copii care nu au ce căuta acolo. Și cumva încerc nu vreau să-i descurajez, dar să le arăt o altă perspectivă care le-ar aduce mai multă fericire. Că în definitiv ce căutăm? Să fim fericiți. Fain. Care până la urmă fericirea se zice că e o iluzie. Da, asta e o altă discuție, asta e o altă discuție. Da. Acolo o stare de împlinire, să fim împliniți. Da, exact. Bucurie sau de alte cuvinte. Bine, Diana, mulțumim tare fain. Ne-am distrat grozav în povestea asta. A fost o călătorie lungă. A fost o surpriză că m-ai invitat. Da. Eu am văzut interviul cu Irina și mi-a plăcut foarte mult. Și bine, îmi place de Irina foarte mult. Da. Și uite, Irina e un model. Fetele mele, studentele mele, la un moment dat, când și-au deschis cafeneaua, Irina cu Victor, au venit studentele mele să-mi spună să deschid o cafenea cu o influențăriță și eu știam deja despre cum o cheamă pe influențăriță. Păi Irina și le-am zis că vedeți că a avut un interviu și s-ar putea să învățați foarte multe și să știi că e un model pentru tineri. Și e fain, tinerii din ziua de azi au nevoie de modele și chiar din rândurile lor. Irina a știut cumva, uite, ăsta a fost talentul ei. A știut ce își dorește și a fost hotărâtă. Foarte încrezătoare în ea, știi? Foarte încrezătoare în ea și foarte echilibrată, aș zice așa. Poate că e un cuvânt destul de larg, dar are o energie care reușește să o transmită, știi? Și chestia asta eu exploatat-o la ghilimele, poate că și într-un interes egoist, așa m-am bucurat de felul ei de a fi încă de mică, știi? Să mă bucur de comunicarea asta care o are foarte deschisă și de felul în care are încredere în ea, știi? Da, și e un model, chiar e un model și un model pentru tinerii și de vârsta ei
că au nevoie. Tinerii astăzi nu mai au modele, au tot felul de modele care nu ar trebui să Au prea fie. multe modele. Exact. Din prea multe spectre și Da. mult prea mare Da. confuzie. Și atunci e foarte greu să... Și atunci și genul ăsta de tineri nu ies public. Care au ceva de spus, care au un echilibru. Știi? Nu, Irina nu se ies. decupează foarte frumos în toată această nebuloasă. Și mă bucur. Dragilor, mulțumesc foarte fain, sper că v-a plăcut călătoria asta muzicală și motociclistică totodată, de ce nu? Povestea Dianei. Trebuie să facem un club de motocicliști, cântăreți. Da, exact. Nu te primim decât dacă te apuci de cântat. Bă, ceva o să zic și eu, aia cu arici pogonici sau mă învățați ceva. Numai ca să nu mă lăsați pe din afară, știi? Ok, mulțumesc frumos pentru că ne-ați ascultat, țineți aproape și toate cele bune!